stick-ul Imation Atom Blue. Îl conectez la portul USB. Îl deschid și văd că am o partiție publică în care pot să lucrez. Pe stick există și softul Imation Lock. În momentul în care îl accesez, am setat deja o parolă. Interfață foarte simplă, cu puține butoane și intuitivă. Vreau să fac, de exemplu, login în secțiunea private a stick-ului. Am posibilitatea să aleg parola stabilită. Atenție, dacă greșești parola de 6 ori, stick-ul se va formata singur. Durează câteva secunde până când se face această trecere către secțiunea private. Să așteptăm puțin. Gata. Deschid din nou memory stick-ul și am să văd că acum am secțiunea private. Dacă scot memory stick-ul acum, fără să fac logout, stick-ul va face logout automat. Asta înseamnă că la următoarea introducere stick-ul îmi va afișa partiția publică. Am posibilitatea cu softul Imation Lock să stabilesc și care e dimensiunea partiției. Iată, am încercat să refac dimensiunea partiției private. Nu pot să o fac înainte să dezactivez parola. Am dezactivat parola. Intrat. Mergem în Imation Lock. Password status disable. Iar aici mergem la configure size. Iată. De aici am să stabilesc exact dimensiunea suprafeței securizate și a acelei publice. Am memory stick cu Imation Atom Blue conectat. Îl deconectez și facem o băiță. Acum trebuie să-l pescuim. Scoatem puțin apa din el. Îl ștergem cu un șervețel superficial. Trebuie să fie în regulă și producătorul să aibă dreptate. Și îl reconectez. Deja am intrat pe el.